Salutare lui, eu sunt Noli și astăzi o să filmăm Roblox cu un prieten de-al meu, dar mi-a dispărut capul. O să ne jucăm Hide and Seek, încă 50 de secunde să mă ascund. Dar mergem după cei mai mulți. Intră în ușă. Bate în sobă. Da, hai că rămân aici. Da, poziție minunată. Fericit sunt. Nimeni nu vă mai de aici. Da, să mai fum puțin. Nimeni nu o să vină la etaj. Decât toți. Du-te, mă. Ce părere ai despre acest joc? E piese de copii mici, dar e distractiv. Fugi mai rapid, mă. Mă dau cu cap. Da. Am larg de la Bandica. Și cap invizibil. Da. Ne ascundem în veci. Ne aruncăm pe geam. Dacă e ceva... Stăm aici, dacă e ceva, ne aruncăm pe geam. Am exact de mult. Nu răsrăi, mai ales la cei cu calari. Cum am mai fost mai în jos? O să învăț să merg pe scări. Pam. Buton trebuie să vină în puțin timp din nou în Constanța. Trebuie să ne bucurăm de începerea școlii. Bucura. Probleme, dar să nu ne vadă. Miss 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 9, 7, 7, 4. Am învățat alfabetul. Chiar nu o să te vadă nimeni în apă. M-a chemiit. Nici se vede copilașul. Mai asta pe loc, nu face nimic. Uite. Mai asta pe loc, n-are nicio treabă. Un minut. Hai să împărâtăm. Te dai șmecheră, mă, dacă strag o palmă. Da, trebuia eu să mă prostesc. Da, sperăm că v-a plăcut. O să ne vedem let's play. La revedere!